toată lumea! Noi acum o să mă duc la culcare. La somnul. Somnul este... Toți care strigă. Rapino! M-am culcat și am invitat. Am venit pe zi și trece, că n-am acum. Intrăm într-o peșteră. Mergem la peșteri, peștera din colța mea. Și am ajuns în peștera Bân. Peștera Bân. În peștera Bân există o poveste. Acolo a trăit un om. Un om care nimeni nu mai știe. Și am găsit o mină de aur! Oh, mama mia! Găsim multe mine de aur. Oh, frate! Aur! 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 Aur pur, frate, mare! Cărbuni! Am ajuns la cărbuni. O mină de cărbuni. Deci aici e mâna de cărbuni. Așa. Le spargem și pe astea. Știam că n-a fost foame, am să găină. Găini. Găini, capre,
Am găsit hrana pentru de mâncat. Ia că nu trebuie. Mi-am pierdut. Am găsit de nou. Găsesc mina din colț. Asta e mina din colț, da? Așa, am intrat în mina din colț, unde am găsit hrană și cred că vă interesează cu oameni. Deci, abonați-vă la mine pe Ionuț Ștefan, Minecraft Pocket Edition. Asta e programul meu, nu mă numesc doar Ionuț Ștefan. Deci vă rog, abonați-vă, că trebuie să vă abonați dacă vreți să câștigați Miltour Player. Da, Miltour Player. N-ați auzit? N-ați auzit de Miltour Player? E un Miltour Player. Asta e Miltour Player. Vă rog să vă abonați. Vă rog. Mă duc să mai găsesc mine. Mai găsesc o mine. Și gata. Am ajuns la mine. Tot o mine. Dar mai am găsit încă unde ăsta. Super. Super tare. Aproape sunt bogat. Vedeam că e așa, o paie. Mă uit ăstea. Dar nu mai am niciun pic. Frate. Am ajuns în cealaltă parte. Am 10 de-astea și 10 ce? Ai, da. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, țica, ai, țica, da. Ai, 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 țica, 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 da. Bum, bum, chiqui, bing. Mea mame, chiqui, chiqui, tui. Nu ne vom operi, chiqui, chiqui, te iubesc, chiqui, chiqui, toare. Eu te iubesc tare, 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 tare. Mea, chiqui, chiqui. M-am găsit o mină. M-am găsit o mină. Mina cealaltă până mina asta. Uite, am găsit o mină. Asta e mina. Și am găsit-o pe cealaltă. Bravo. Deci, vă pup. Și vă zic noapte bună! Ba, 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 țica, țica, tu.Une vă pe chichi, chichi, chichi. Mame, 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 chichi, tubi. Une vă pe chichi, chichi, tubi. Tu ești inima mea. Mai avem în fundul ăsta un pătuț. Ma, bebe. Am găsit. Toate astea e bune.
ce? Pentru că am găsit o mină și mina aia era de-astea. E greu de găsit. Aștept să fac. Avem ușa. Avem ușa cealaltă. Am locuit singur în peșteră până am pierdut un prieten. Săracul Adam. Adam, unde ești? Mi-e foame și cred că sunt mare. Oh. Oh. Cred că o să fac ceva bun din pizza. Cerpezi. Zacărnare. Provenare. Da, ce să fac eu? Lateare. Ce mâncare, că mor de foame. Mi s-a terminat. Deci, atât mai avem de programat. Mă credeți, dar n-am prieteni destui. Dacă vreți să mă abonați să mă cunoașteți, eu sunt Ionuț. Sunt cel mai bun prieten al toată lumea. Și vă pup. Pa, pa!